tuturor, eu sunt Andrei Trancă. Nu uitați să dați like-ul și subscribe-ul. Trebuie intră și Megat Patrick. Ai intrat și eu. Și Patrick. Ai intrat și eu. Ai intrat și eu. Salutare. Și Patrick, noi suntem de la distanță. Eu nu sunt în România, Patrick era în Constanța. Patrick e în Constanța, eu sunt în Japonia. La verii mei. Nu. Patrick. Da. Tu ce mâncai la masă la Constanța? Au avut. Eu înceapă prăjiturile. Eu mâncai sushi în Japonia la verii mei. Da. Yes, keep on. Yes. Noi ne sunarăm plănuim. Edgar, vrei niște înghețată? Nu da, te rog, gata. Uite, la limită. Nu, mă bătuși. Cu lou, înghețata mea, ce bună e. Nu e așa că foarte bună înghețata. Hai rapid. Cine a spus că înghețata mea nu e bună? Hai rapid. Cine a spus că înghețata? Hai, mai intrăm și într-un meci. Hai că intrăm și într-un meci. Hai, intrăm. Să știți că lău are cea mai bună înghețată, pentru că eu vă dau cu ea în cap și în gură și peste tot. Ciu! Nu! Te bat, Patrick, căcăciosul! Nu! Nu-ți face nimic, palma ta. Hai mai bătem și noi pe Patrick, căcăciosul. Poate noi să-i bătem pe mică căcăciosul. Yes! Figă ca meno. Vrei niște înghețată de la lău? E cea mai bună. Bă, Patrick văzut cearta de botanică și Ana Beregoi, văzut cearta? Cearta la... Ce pare? Cine are dreptate? Nu știu ce. Care, da, butunica are. Bostănică? Da. Tu? Păi, niciuna n-are dreptate. Eu cred pe Andreea Botanică. Botanică. Burătă mică. Dă-te, bă, v-aș glome. Tu de cine? Bă, decide-te, cine? Andreea Beregoi, nu Beregoi, ori Botanică. Cine are dreptate? Cine are? Ma, niciuna n-au dreptate. Pune pe cine mai așa? Nu dreptate niciunele. Pune ce? Cred că ambele sunt vinovate. Da, ambele. Îmi pare să împac și gata. Corect? Da, dar pe ce se cere taseră? Pe ce? Pe ce? Să întâlni la un restaurant în Chisinau, în Gămor. Îi fu regat de mor restaurantul ăla. Ata de aia s-a de acolo porni cearta. I'm ready? Da, acum...
În ultimul ce avem, nu are ceva, dar nostru nu merge, uitați-vă. Hândărel. Așa, nu știu de ce merge. Haideți să încheie episodul de astăzi. Nu uitați să dați like și subscribe, pe mine mă cheamă. Și să nu uitați că Patrick Stănciu e regele. Pa! Hai, acum ieșim. Hai.